eram sub o viță de vie sau cea, aveam niște băncuți acolo. Și atunci a apărut această, bănuiesc că ați văzut întâlnire de gradul 3. Da. Ați văzut? Da. Eu mi-aduc aminte, stăteam la întâlnire de gradul 3 la film, era pe ecran Da. panoramic, când stăteam eu așa în fotoliu, apărea pe tot ecranul o navă așa, cât tot ecranul. Exact aceeași senzație am avut-o și eu când. Deci a apărut de deasupra clădirii aeroport, deasupra copacilor, când se vedea clădirea, dinspre aeroport, o navă, o ceva foarte mare, cu lumini. N-am putut să delimităm conturul, era noapte. Numai luminile ce am văzut. Da. Însă ele mergeau împreună, Da, adică da. puteai presupune că e un singur obiect. Un singur obiect. Bineînțeles, dacă vă spun că și după aia au fost discuții. Da. Am văzut, bă, zic, ia uitați-vă, zic, uitați-vă spre aerogar. Când s-au întors toți, eu atunci sunt un om din ăsta care îmi place să știe toată lumea ce. Da, da. Nu prea țin secrete așa. Zic, și am fugit în celulă, unde era comandantul cu inspectorul. Și mai mulți, alții, o parte dintre piloți erau în celulă. Și m-am dus și la, băi, zic, veniți repede afară să vedeți ceva deosebit. Când am ieșit afară, ajunsese obiectul respectiv în dreptul noastră. Cam cât de repede mergea? Discutăm și după, Da. după aia cât de repede mergea. Deci, da, o să analizăm. Și bineînțeles că toți am rămas cu și a trecut deasupra noastră și s-a dus pe direcția nord. Da. Și acum discuții după a durat câteva secunde, cât a durat, cât m-am dus eu înăuntru, cât m-am întors, Da, da, da. deci puțin a durat. Și acum discuții. Unul zice, era sus, era foarte sus. Altul zice, avea viteză mare, dar fiind foarte sus, de-aia ni s-a părut că merge încet. Unul a spus, zice, erau mai multe, nu era unul singur, cum ați întrebat dumneavoastră mai devreme. Ați auzit sunetul ăla? Eu și așa sun. N-am auzit niciun sunet, bă. Să dăm telefon la punctul de comandă. A dat, mi se pare, a dat cineva telefon la punctul de comandă, dar nu mai mi-aduc aminte atunci și a răspuns. Că normal la un astfel de eveniment nu trebuia să ridice alarma, pilotul din care era de serviciu, de ruptă. Deci s-a ridicat. Ăștia de la punct, parcă mi-aduc aminte că au motivat atunci, dacă nu mă înșel, reflexia era foarte mare, zice, și au mai găsit anomalii de-astea așa. Deci nu părea ca o țintă. Da. Era ca ceva. Deci nu ne-am gândit că ar fi o țintă propozabilă. Dar zice, direcția s-a dus în nord, încolo, spre Ucraina, spre Moldova. Observat-o și cei din punctul de comandă. Da, fiind pe radar acolo e obișnuit cu ținte de-astea mici sau eu știu cum. Da. Reflexia a fost foarte mare. Că stau și mă gândesc că acum zic, bine că nu ne-a prins în zbor. Hai să vedem ce au mai comentat colegii, probabil că s-a făcut un raport atunci sau... Nu s-a făcut niciun raport. Pentru că era inspector. Noi toate zborurile astea care le făceam în cadrul grupei de tragere, de obicei se făcea și cu prezența unui inspector la comandament. Dacă inspectorul respectiv a făcut vreun raport, e treaba lui, nu e treaba noastră, nu ne-a spus nimeni nimic. Și asta a rămas în coadă de pește, fiecare cu părerea lui. Unul că e după altă planetă, altul că eu nu. Eu am fost cu ideea că e terestră chestia. Mă rog, dar nu ne că ar putea fi și din altă parte. Păi da, eu zic așa, probabil că de atunci v-ați gândit, sunt 25 de ani, nu? Că în 25 de ani, dacă aia a fost ceva al americanilor, al rușilor, trebuia să se mai vadă undeva. Nu? Poate că se mai vede. Domnului.
dar nu s-a văzut În primul nicăieri. rând, pe mine ce m-a intrigat cel mai sursa de energie. Noapte fiind. Hai că dacă era ziua, să zicem, cu alimentat cu baterii solare. Dar poate să aibă și acumulatori performanți încât să magazineze atâta energie și ce mă face să cred, să trag concluzia asta, pentru că era foarte mare. Deci era o suprafață mare ca să capteze, să încarce hai să undeva. încercăm. Eu am zis că e un teren de fotbal. Părerea mea. Bun, acum depinde cât era de sus. Și asta depinde. Nu v-am zis că au fost. Da. Dar dacă era sus, dacă era foarte sus, nu o vedeam la nivelul copacilor, o vedeam sus, de departe, de distanță mai mare dacă era sus. Deci ați Dar ea a văzut la apărut nivelul La copacilor. nivelul copacilor a venit. Deci unde mă uitam eu. Hai să zicem, luat în comparație cu avioane care treceau la verticală noaptea. Da. Că am văzut atâtea trecând la Da. verticală noaptea. Zic eu, apreciez eu așa, n-avea mai, în jur de 500-1000 de metri. Aici avea, n-avea mai mult. Și viteza, tot așa, cum aveam noi o viteză de asta de curaj, între 500 și 700 aici. Deci nu era nici viteză extraordinar de mare. Da. O trece la verticală normal, așa, cam așa am apreciat atunci. Da. Da, bineînțeles că unii v-am zis, că era peste 10.000 de metri și a trecut, dar nu avea cum să... Cam câți martori ziceți că au fost acolo? Martor, păi toată grupa, eram vreo 18 piloți și 18 și piloți? făcusem grupă și în 88 și în 89. Deci nu eram Bine, dar mai erau și tehnicieni? în grupul ăla. Nu, ăia care erau. Au văzut și tehnicienii. Nu era pe aeroportul ăla. Da. Toată lumea a Deci văzut. cam câți puteau fi? Estimativ așa. În jur de 100, zic eu. În jur de 100 erau, sigur.